Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Brazilor Zboincilor. Astăzi o să facem o fermă de XP bazată pe un spawner de zombi care l-a găsit Artair lângă baza lui, așa că o să mergem imediat la el să văd dacă am toate materialele de care am nevoie și cred că astea sunt toate de care am nevoie, încă nu știu exact, poate o să mai am nevoie de ceva, dar o să fac eu rost pe parcurs. Și acum o să mergem la acel spawner și o să revenim de acolo. Bun, și zic că am revenit, am ajuns la baza lui Artair, acum o să mergem jos în mină la acea fermă de XP. Nu uitați să dați un subscribe și la canalul lui, o să-l găsiți în descriere. Și să coborăm pe aici, ai zis că e, nu? Da, da. Hai, du-te în față să vin după tine. Bun, și zic că am revenit, am ajuns la spawner. Chestia asta cu apa aici, deoarece când mi-a zis de spawner, pe aici am coborât-o direct de sus și de asta e chestia asta. Aici oricum o să dispară imediat. Deci cam asta e spawnerul. Pentru început va trebui să închid chestia asta cu apă. Secundă să o rezolv, am nevoie de niște cobblestone pentru asta. A, aveam eu dacă vrei, că am văzut 400 la mine. Măsor puțin mai sus, deoarece va trebui să facă niște chestii aici la fermă și să nu ne încurce, deci închid toată chestia asta de aici și după va trebui să umplem cu ceva ca spawn rate-ul să fie maxim. Plus că va trebui să iluminăm bine majoritatea cave-urilor din zonă ca spawn rate-ul să fie foarte mare. Bun, acum pentru început ar trebui să spargem câte 4 blocuri de la spawner în fiecare parte. Deci 3, 4 până aici. În partea asta arată încă un bloc și în partea aia 2 și în partea asta era un bloc. Deci o să spargem ceva pe aici și va trebui să spargem vreo 3 blocuri spawner sau 4. O să vedem imediat cum o să facem și probabil o să revenim când am spart toată chestia asta aici. Gușeți că am revenit, am mai spart pe aici destul de mult și acum va trebui să punem apa. Va trebui să punem în două colțuri și m-am gândit la colțul ăsta și la colțul ălălalt, doar să mai iau o bucată de apă, o găleată cu apă de aici. În partea asta. Și toată apa ar trebui să vină undeva încolo, deci mai trebuie să spargem ceva pe aici, ca toată apa să ajungă aici în mijloc. Bun, și acum toți zombii care se spawnează trebuie să ajungă aici. Aici va trebui să spargem vreo 2 blocuri sau 3, hai să spargem totuși 3 blocuri, să fie cât mai bine, ceva de genul. Și acum am nevoie de acea bucată de soul sand. Bun, mersi, secundă, așa, care o punem aici, după care aici va trebui să punem 2 sign-uri. Și unde sign-urile? Am ele, dacă vreți. Bun, le-am găsit. Nu le-am văzut. Deci va trebui să punem 2 sign-uri aici. Așa, fără niciun scris. Bun. Acum va trebui să spargem în sus vreo 20 de blocuri, cam așa. Așa că o să sparg imediat și după care va trebui să punem un bloc de apă acolo sus. Și cum vine el așa în jos, normal acest soul sand ar trebui să ne propulseze în sus, dar va trebui să punem blocuri de apă peste tot. Asta înseamnă că va trebui să punem un bloc de apă aici, unul aici și unul acolo. Și numai aia torțe să mai pui pe aici, să nu se mai spawneze. Da, da, da. Mai pune câteva torțe, ca așa. O să iau și apa asta de aici să ne deplasăm mai ușor. După care va trebui să pun la fiecare nivel câte un bloc de apă, deoarece altfel nu propulsează acel soul sand zombiul sus. Așa că mai punem un bloc de apă aici și dacă intrăm în apă, vedeți și voi că ne aruncă sus. Deci acum va trebui să mai urc vreo 20 de blocuri, după care să sap câteva blocuri în partea alaltă, să traversăm acest spawner. Și undeva prin partea asta să pice zombiurile jos, după care să facem un portal spre Nether ca să ajungem mult mai ușor aici și câte niște design pe aici cu niște chesturi, așa că va trebui să urcăm 20 de blocuri în sus și să facem ca zombii să pice aici. Și probabil o să revenim după ce facem partea asta. Bun, și aici că am revenit, am făcut chestia asta prin care să pice zombii jos și din câte vedeți se adună câțiva, se adună destul de puțin momentan, dar va trebui să mai iluminăm destul de mult pe aici. Și să mai vedem ce să facem prin înăuntru să fie mai eficientă ca zombii să urce mult mai repede și să ajungă mult mai repede aici. Dacă venim cu sabia le dăm one hit, dar dacă dăm cu pumnul trebuie să dăm câteva lovituri să moară, vreo 4 lovituri cam așa. Acum va trebui să facem un loc aici în care să putem sta AFK, să stăm puțin pe aici fără să ne atace nimic, să fie totul iluminat bine. Plus un portal pe undeva prin spate pe aici, prin zona asta, prin care să ajungem mult mai repede la această fermă. Deci acum ar urma și văd că s-a spawnat și un drown zombie. Poate și o fermă de trident, dacă o luăm așa, dacă se spawnează drown zombie. Dacă spargem chestiile astea ar trebui să fie ok, doar că
Oricum o să punem niște hopuri aici jos și niște slaburi deasupra ca zombie PT să nu poată să iasă dacă se spawnează. Și dacă dăm așa, le dăm... nu le dăm one hit. În jur de one hit, dar nu știu dacă n-ar trebui să coborăm puțin mai jos aici cu nivelele. Suntem la nivelul 14, okay. Suntem chiar jos. Oricum, cred că ar fi de bună să coborăm câteva nivele până la... până la chestia asta, până la Obsidian. Și cam asta o să-și face și o să revenim imediat. Uiteți că am revenit. Această metodă nu prea e eficient, așa că o să facem altă metodă, o să punem apa mai diferit și atunci ar trebui să meargă mult mai bine ferma. Așa că acum ar trebui să pun câteva blocuri pe aici, să punem blocul de fapt, felul ăsta, să închidem toată chestia asta și să ridicăm tot nivelul cu un bloc, ceva de genul. După care să lăsăm blocul ăsta din mijloc liber și să punem încă două water bucket-uri. Dacă mi-a picat toporul. Bun, o să merg să iau încă un water bucket, de fapt două, dar așa, și mai un acolo. Și le punem aici în colț și vedem dacă va fi mai eficient, adică ar trebui să fie mult mai eficient în felul ăsta. Deoarece toți o să fie adunați aici, să pice jos și o să ducem în partea aia și o să urce foarte ușor și clar o să urce de data asta. Acum ei nu au vrut să intre prea bine acolo și asta era problema, de asta o să facem niște modificări și o să fie mult mai eficientă. Sparge semnele alea, dacă ești acolo. Ai niște cobblestone să umpli pe acolo. Acolo. Aici. Așa, acum o să trebuiască să spargă, cred că două nivele. E ok dacă sparg două nivele. Hai să spargem totuși trei și să mergem în partea asta. Până dăm de acel soul sand, unde va trebui să punem niște... O să punem water bucket aici, exact unde ești. Așa. După care va trebui să spargem soul sand-ul ăsta. Spargem și asta, spargem aici jos și punem aici jos soul sand-ul. Odată, doar să-l găsesc unde e. L-am luat? Nu l-am luat. Ai luat tu? Nu. Fii jos acolo. A, cred că l-a luat apa și l-a dus sus. Hai să... Da, e aici. Nu ai că l-am găsit. Să cobor jos. Și îl punem aici, deși nu cred că o să meargă încă, deoarece... Va trebui să punem două water bucket-uri aici. Ca să funcționeze. Ai două? Da. Pune. Le dau sau le pun eu? Stai că ies de aici. Du-te în față, nu poți trece. Așa. Și unul pe acolo jos. Ok, mai este de una. Aba nu mai am. Ai? Gata. Ai grijă să nu pici în partea alta, că ți-e mult damage. Da. Stai că încerc. Da, nu, okay, încerc să ieși și îți pun eu apă acolo să nu ți-e mult damage. Da, da, da. Gata, hai că nu mai mergem aici. Ai ieșit? Da. Păi gata acolo sau cum? Da, am coborat. Păi da, dar trebuie să... Da, e ok. Bun, hai să punem asta aici. Să vedem, totul e ok aici jos? Da, totul pare ok. O să ies imediat. Bun, hai credeți că ies. Pun asta aici și pot să ies. După care o să pun acest water bucket acolo jos, dacă ajung. Bun, am pus. Iar acum putem să ieșim și ferma ar trebui să funcționeze mult mai bine, așa că o să și sparg torțele. Și acum ferma ar trebui să fie mult mai eficientă. Bun, și acum dacă prindem acest portal, ar trebui să ne ducă fix în portalul pe care l-am făcut în Nether. Hai să și testăm. Bun, și din câte vedeți ne-a dus fix la acest portal care l-avem în Nether. Va trebui să sparg puțin aici... Netherrack-ul, deoarece e cam mult și ne cam încurcă pe aici, plus că trece fix un cave pe aici prin Nether, așa că hai că o să mergem înapoi dincolo la ferma de XP, o să facem puțin design și mă gândeam să pun un trapdoor aici unde e chestia asta, unde e hopper-ul. Imediat o să și craftez. Ai lăsat crafting table-ul aici? Da. Bun. Da. O secundă să fac niște plank-uri. Felul ăsta. Am făcut destul de multe plank-uri, cred că am făcut multe, deși nu am nevoie, dar va trebui să ascundem o grămadă de chestii pe aici să arate bine.
punem și asta aici, în fel și în partea asta, la altă. Acolo sus nu o să punem momentan nimic, dar probabil o să schimbăm acest cobblestone cu ceva, o să vedem cu ce o să schimbăm. Punem astea pe aici, ceva de genul. Și acum aș pune niște loguri în partea asta. Să vedem doar dacă nu o să fie prea mic tot locul ăsta. Acum. Ok. Deci o să punem câte un loc la un bloc de chest în ambele părți, ceva de genul, după care o să mai punem unul pe aici, deși poate aici o să punem un chest dublu și câte chesturi duble putem să punem până la portal, două, putem să punem trei chesturi duble, deci dacă punem asta aici, asta aici, intră trei chesturi duble fix până la portal, ceea ce nu știu dacă e un lucru prea bun sau rău. Aici, lângă portal, nu cred că o să mai punem niciun chest, o să pun doar chestia asta așa și o să mai trebuie să spargem puțin pe aici, ceva de genul. Punem asta aici, ai grijă că e lavă. Am văzut că nu. Dar nu mai apă aici, așa că... Spargem asta așa, după care mai vine un bloc aici, mai vine un log acolo. Va trebui să ne urcăm puțin cu locurile. Încă un bloc așa. Și din câte vedeți, s-au adunat ceva... zombi pe aici, să vedem, facem ceva XP. Și e puțin lag. Și că am făcut un nivel de experiență și am primit drumul și fier. Cred că l-am luat eu în inventar. Ușeți că am revenit, am făcut ceva design aici, am lucrat destul de mult. Am sincronizat la portal, poate aici în spate la portal mai trebuie să punem ceva să arate mai bine, dar în rest am făcut destul de multe chestii. Aici am făcut rost de o grămadă de rotan și flash, nici nu știu ce o să facem noi că dar rotan flash probabil o să-l aruncăm în lavă sau o să-l aruncăm în după de orice, probabil nu avem nevoie de ta. Am mai făcut rost și de niște potatoes pe care le-am luat deoarece nu prea mai am mâncare și mâncam potatoes pe care le-am primit de la zombie. Și da, cam atât a fost și episodul de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare, nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Am fost Zino, alături de Altair și Skirty. Aveți canalele lor în descriere, nu uitați să dați un subscribe și like. Noi ne vedem data viitoare.